dacă din străinătate ești la Antena Start, indiferent dacă ești chinez, turc, macedon, nu contează, cu toții suntem români. La mulți ani, România! Iar acum o super mega surpriză la Star Matinal în platou, Sermin Ben! Bună dimineața, bine ați venit la noi! Tocmai de la Constanța! Bună dimineața! La prietenii noștri! Doamne, Doamne! O super piesă, așa cum spuneam și mai devreme, indiferent că ești turc, tatar, chinez, grec, așa cum este și Roxana, o super grec. Da, important e că iubiți România. De ce iubiți voi România? Pentru că este o țară foarte frumoasă, plină de bogății și de oameni buni. Ei, ce frumos! Și pentru ei cântăm în această dimineață, pentru acești oameni buni! Să ne cânte Sermin Ben! Dünyada eşeşek, malında aşan, insanın şeşeği, caşlıkta boğar. Dünyada eşeşek, malında aşan, insanın şeşeği, caşlıkta boğar. Caşlık başka bir gelin, ayşanla yiğit, oyna bürüp dünyada şen yaşayık. Caşlık başka bir gelin, ayşanla yiğit, oyna bürüp dünyada şen yaşayık. Keskin yerde kan kaynar, aklı caşlıkta, öbür dünya tanırmam şu vaktinde. Keskin yerde kan kaynar, aklı caşlıkta, öbür dünya tanırmam şu vaktinde. Caşlık başka bir gelin, ayşanla yiğit, oyna bürüp dünyada şen yaşayık. Caşlık başka bir gelin, ayşanla yiğit, oyna bürüp dünyada şen yaşayık. Cavon gelir, kar gelir, toyga barar biz, aruşi kızlarını şaytanır biz. Cavon gelir, kar gelir, toyga barar biz, aruşi kızlarını şaytanır biz. Caşlık başka bir gelir, ayşanla yiğit, oyna bürüp dünyada şen yaşayık. Caşlık başka bir gelin, ayşanla yiğit, oyna bürüp dünyada şen yaşayık. Așa că ești tatar, că ești grec, macedon, român, noi petrecem împreună de 1 decembrie. Așa este, așa este. Omar, că trebuie să-i servim Ia bei uite. cu pâine și cu sare. Trebuie să luați. Haideți, băieți, haideți. Raluca, sarea, unde-i sarea, Raluca? Sarea, unde-i sarea, Omar? Adu sarea. Servim și aici. Hai, Omar, unde e? Vino cu sarea. Ia uite-l pe Așa Omar, e obiceiul bravo, la Omar. români. Pâine cu sare, așa, simbolic. Vreau să știu, voi în general așa, cum petreceți de 1 decembrie? Stai că acum le-am dat pâinica, ce să mai lucă, îi lăsăm un pic, sunt convinsă că au un program foarte încărcat și aduc așa bucurie atât pe fețele românilor,
cât și pe fețele tătarilor, de ce nu? Așa este. Da? Ai văzut? Da, spune-te rog frumos, ce să faceți astăzi? Aveți spectacole, mergeți pe undeva? Da, diseară o să avem o petrecere cu ocazia de 1 decembrie, Ce frumos. dar o petrecere la Tătari. Adică Așa. vom petrece și noi cu toți românii Ziua Națională a României. Foarte Minunat. frumos. Asta e cel mai important, indiferent că suntem macedoni, turci, chinezi, cu toții suntem români și iubim România. La mulți ani, români, la mulți ani, România! Avem și noi o altă poveste